Salutare prieteni, eu sunt Alex și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi este al doilea episod din Clash Royale. Înainte eram în arena a doua sau în a întâia, când am făcut eu primul videoclip, cred că nu mai știu. Am rămas în arena a treia și am norocat din arena a treia. Spawnerul de barbari. Ok. Și vreau să promovez acest clan numit Alpha House. Am mai făcut, dar vreau să mai fac ca să intrați și voi. Ok, să punem o carte aici. Hai cu barbari. Haideți să dăm aici. Să scriem 2 free chest-uri, după aia un silver chest. Mai vreau cărți din arena a treia, arena a doua. Am o nouă carte. Stai să îmbună. Ok. Aici. Și cam asta este cam noua mea echipă. Haideți să jucăm. Hai cu 2v2. Arena 5-a. Sunt cu un japonez, iupi. Măcar el mă ajută. Cum am mai jucat cu niște japonezi, dar ei nu m-au ajutat. Mai mult ei m-au ieșit din luptă. Și nu m-au ajutat. Tunuri, pe bune, amândoi avem tunuri. Aoleu, dar unul dintre ei are de level 6. Stai că îmi vine și prințul meu. Ai de level 2. Ok. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like și să scrieți comentarii. Iarăși prințul. Aștept să mi se facă spawnerul. Care mi s-a făcut. Mersi că a fost apărat. Nu! Dați-i să-i doară! O să-i batem o să-i batem rău. Ok. Hai, racheta! Da! Luptă steaua! Luptă steaua pentru meci. Nu știu dacă steaua e meci, dar cam mie nu-mi place fotbalul. Atunci de ce spun cu steaua? Puțină de rage. O puțină rapidă. Hai, prințule! Gata meciul! Eu și cu japonezul am câștigat. I-am câștigat un Golden Chest. Să dănesc. Nice.
Este un prieten de-a verișorului lui Luca, care e narcis. Ce mai e și asta? Deci nu mai putem 2v2. Asta e foarte ciudat. Ok. Nacheta. Hai, minions! Prințul! Hai să vă descurca cu prințul și mini P.K. Ce ciudat! Îmi pare că se aude așa, mănânc șofloricele. Witch-ul pe bune. Doamne. Alea, mai las-mă, prințule! Nu m-a bătut. Da, am câștigat! Cu greu am câștigat. Este cineva cineva mi-a donat. Am văzut că e ceva nou aici. Oh, aici. Dacă dai 5 ron, poți să câștigi 1000 de gold, 80 de gemuri și un giant chest. Eu cam vreau din arena asta barbarii, racheta, poțiunea de rage și X-Bowl. Mai vreau și giant skeleton.
Și aici o să închei și acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să scrieți în comentarii. Și